Cum trebuie, ce Dumnezeu. Am spus, credeți-mă că nu am ocolit niciun răspuns și am spus din tot sufletul tot ce am avut de spus. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Da. În ce măsură sunt? Testul n-am mai avut. Da. Pentru că nu a fost față de celelalte autobuze electrice care au venit și au avut toată logistica, au avut inclusiv documente de circulație cu certificat de matriculare, ei au venit să prezinte ca atare din ce e făcut, cum e făcut, nu să circule. Adică n-a venit să intre pe arterele Piteștiului și din acest motiv poliția a interzis ca el să circule și n-a circulat. Da, era vorba. Acum, toți știind că noi dorim să achiziționăm autobuze ecologice, singurele care pot fi finanțate, ni se adresează nouă cu diverse formule ca să avem, să știm că și ei produc și ei fac. Evident că va fi licitație publică și va fi licitație sub observația finanțatorului. Așa cum a fost la proiectele europene, prin procedurile legale foarte birocratice care le avem noi, dar sub observația strictă a experților care finanțează, a expertului european care finanțează proiectele. Sunt doar două tipuri de autobuze. Autobuzele electrice și autobuzele pe gaz. Autobuzele electrice costă cam 450.000 de euro bucata și capacitatea lui în raport cu autobuzul pe gaz este, capacitatea lui este mult mai mică, autonomia în jur de 130 de kilometri, iar durata de viață în jur de 5 ani asigurată. Autobuzele electrice pe gaz au capacitatea mult mai mare, autonomia în jur de 4-500 de kilometri, capacitatea mult mai mare de pasageri, iar durata de viață, avem autobuze pe gaz sau duale, poate să atingă 20 de ani. Acum expertiza, deci noi vom propune, vom vedea ce este mai comun, iar costurile lor sunt în jur de 180.000 de euro, deci la jumătate. Acum, în funcție de acești parametri, evident, vom decide să luăm cât mai multe și cât mai bune. Nu, nu este, nu este încă și nu va fi ușoară. Eu îmi asum orice și sunt de acord și consilierii de asemenea. Dar am vrut să dăm numele unor străzi din Pitești, unor oameni foarte importanti, gen domnul Constantin Stroie, Dumnezeu să-l odihnească și alții, unde cetățenii sunt foarte deranjați, sau nu cu răutate, că trebuie să schimbe documentele lor, de la permise, de la tot ce vrei, până și nu-s de acord. În momentul în care ai stabilit lucrul acesta, totul, totul, absolut totul se va înlocui. Va trebui să ne înlocuiască în conformitate cu noi. Aici este o mare problemă pentru care greu am, n-am găsit până la urmă înțelegere. Nu știu cum vom rezolva, dar n-am o problemă strada Republicii sau alta. Unii deja ne-au spus, atenție mare, nu vă lipiți de strada Republicii, atât timp cât în Constituție noi suntem Republică. Căutați alte variante. Pot fi găsite variante, nu e o problemă. Dar trebuie văzut cu istoricii, cu toată lumea și cu realitatea în sine ce putem să facem. Nicio problemă. Înțeleg că au existat niște discuții cu dumneavoastră din partea Comisiei Jandarmeriei în legătură cu accesul live la ceea ce prin... Domnul, nu spun absolut inadecvată discuția, absolut fără niciun rost, fără nicio noimă. Domnul comandant să-și vadă de comanda lui, spun public, îl respect foarte mult. N-are ce să... Mi-a spus de 10.000 de ori, nu-mi permite mie legea să mă lege că mă duc să-i duc televizoare acolo. Am stabilit și am acceptat o colaborare maximă instituțională. Tot ce-l interesează, date, elemente, tot ce am eu. Dar nu-i duc, eu sunt poliție locală, buget local, cu atribuțiuni limitate stabilite de lege. El îmi spune peste tot, nu l-am înțeles. Structura respectivă este o structură cu care suntem foarte, de care suntem foarte apropiați, colaborăm foarte bine, dar punctul ăsta este închis definitiv.
Nici o lege nu îmi dă voie să bag televizoare pe unde vreau eu sau cameră sau să fac ce vreau eu. Dar orice colaborare, i-am trimis adresă, poate să vină, mergem unde trebuie, răspundem la tot. Dar nu-i duc tehnică, ține de al minister, are altă finanțare, există lege care nu ce vrea el sau ce vreau eu să face. Absolut fără rost. S-a dus pe nu știu unde, chiar nu-l înțeleg. Nu știu câtă experiență are, nu știu ce lege a citit, ce a văzut acolo, dar nu se va întâmpla treaba asta, că nu se poate. Legal este imposibil. Nu pot să-i bag o televizoare acolo sau ce vrea, pot să ceară să-i duc și oameni. Sub nicio formă. Nu există posibilitate legală, exclus. Categoric și ferm. Spun ca să știe toată lumea că am discutat și vreau să avem în parametrii instituționali și legali cea mai bună colaborare, așa cum am avut și până acum. Cu toți comandanții, cu toți de acolo și cu noi, desigur, pentru că toți, și dumnealor și noi, lucrăm în interesul oamenilor. Mulțumesc foarte mult. Dacă mai are cineva, vă rog. Vă doresc numai bine, la mulți ani, să fiți sănătoși. Gata! Ai zis 5 întrebări. Cu ce? Cu ce, cu ce? Propagarea de știri false. Nu, propagarea de știri false e păcat, așa a spus, căutați pe net. Pe cuvântul meu de onoare, auzit cu urechile mele. Băi, false și minciuni. Nu poți să fii falsă, că așa te-a făcut natura. Tu o dai așa, bă, dar mai sunt...